S-a trezit prințesa. Ai dormit foarte mult. 15 minute. Da, foarte mult ai dormit. 15 minute. Uite-l pe Sony. Ce faci, Sony? Nici nu știu cu ce să încep. Oare să fac cutiile astea? Sau să strâng hainele? Te-ai supărat, mami? De ce te-ai supărat? Ți-e foame? Cred că-i foame, Alex, că n-am mâncat tot mai devreme. Îți aduce mami de mâncare acum, bine? De ce plângi? Acum azi vine mâncare. Ce se întâmplă aici? Ce-i cu camera asta așa mare? Wow! Atât ai mâncat? Asta este tot ce ai putut? Deci am sticluța asta de când era super, super mică. I-am schimbat tetina, dar cred că e tot prea mică tetina asta, pentru că mi se pare că mănâncă foarte cu ea, trebuie să schimb sticluțele. Cea de la Philipsy, cea mai șmecheră momentul de față. Deci, totul a mers destul de repede în living. Alex s-a ocupat de bucătărie, de vase, a băgat și l-a spălat. Yes! Și ce nu băgăm în mașină, spălăm cu mâna. Bolurile astea pe care le-am luat din Bali, by the way, pentru că pe Instagram când le postez tot timpul primesc întrebări referitoare la bolurile astea, le-am adus din Bali și asta era frumos, dar s-a decojit. Așa, și aici sterilizăm sticluțele a Ianei, pentru că după ce stă laptele în ele nu le ajung să le... Spălăm doar așa că le sterilizăm și aici încălzim apa pentru lapte. Știu că există espresor, dar noi suntem mai old school și dacă am rezistat primele săptămâni, primele luni, așa, când ne-am trezit mai des, atunci am zis că nu mai are rost să dăm banii pe espresor. Sticluța asta, de asta vorbeam, de la Philips Avent, este cea mai bună pe care o avem. Mă rog, cred că tetina e de vină pentru că... Nu știu, e mai bună. 6 de la la și 9 ne plac, dar cred că trebuie schimbate tetinele. Adică, cu siguranță trebuie schimbate tetinele. Am cumpărat la valieră ca să mă aud bine, deși am și microfonul ăsta pe care l-am pus acum pe cameră. Am zis că e nevoie și de la valieră. Ok, let's do this. Și astea sunt cutiile pe care le-am comandat de pe Ikea. Even if I try, even if I wanted to, and I can't change. Even if I try, my love, my love, my love, she keeps me warm. She keeps me warm. She keeps me warm. My love, my love, my love, she keeps me warm. She keeps me warm. She keeps me warm. Să pun hainele pe care le poartă mai târziu și am să le depozitez acolo sus, ca să fac loc la altele. But first, folosesc parfum pentru haine și am să pulverizez în cutie pentru că sunt obsedat să fie un miros plăcut la mine în casă și pe haine și pe tot. Astea le-am comandat de pe Zara săptămâna trecută, cred. Sunt așa de frumoase și abia aștept să le poarte.
mai primit zilele astea, cred că ieri a ajuns coletul de la Diniș. Doamne, cât e de faină! Am leșinat 9 months. Oh my god! Ia uitați ce mișto e! O haină care are glugă detașabilă. Are și un arici foarte mișto. Vine ca o bluză, că nu se deschide de tot. Și aici are un buzunar în față. Superbă! Mamă, încă una! Vai. Mamă, deci o să aibă la haine Aiana. Adică are la haine Aiana deja. Și asta e doar pentru 9 luni, au uitat și haine. Ha, și e așa, e din material de ăsta impermeabil. Foarte mișto. Superb. Un costum, frate. Am leșinat. Asta e salopetă, tot așa, din material impermeabil. Și geacă. Vai, cât de faine, Doamne. Acum are prea multe, cred. Sper să... O să o scot în fiecare zi, dar altă ținut în oraș. O să vă arătăm cum primim noi coletele zilele astea. Ce? Dezinfectantul? Le lăsăm la ușă, în primul rând. Am primit comandă de la H&M și vinică de la Grama. Vezi că scrie pachet de autoizolare pe ideea, zi să nu... Ah, ce tare este! No, that's cool! Super, nu aveam destule chestii prin casă, nu am ajuns în colet. Vreau să vă arăt și ce am primit aici de la David and Thea pentru autodiversificarea Ianei. Ce-ai, mami? Nu-ți place melodia pe care ți-am pus-o? Vrei? Hai, papă tu singură. Nu mai te joci, nu mai te joci cu el. De la David and Thea am primit niște ustensile pentru că o să începem diversificarea. Aici am niște linguri foarte mișto, îmi place foarte mult culoarea. Așa e și scaunelul Miami pe care abia aștept să-l aducem. Boluri, foarte multe boluri. Pe care habar n-am putut să-i facem loc pe aici, Alex. Nu știu. Aici, nu? Da. Cred că aici. Nu, acolo nu te joci. Păi aici, sus, o să facem un loc. Da, trebuie să luăm ce mai... Astea ce? Vrei să vezi ce ai aici, aia? O căniță în care să bei apă. Știi ce-o ții? Bravo, mami! Bravo, puiule! Da, așa se face, se bea apă din ea. Ești foarte mare, tu, ești foarte mare. Nu, poți să pui mai multe. Și ceapă verde și telemea. Și? Telemea. Și asta e un fel de bavețică în care se-i cadă mâncarea. Are aici un locșor. Asta e altă bavețică. Și aici ai niște chestiuțe pentru dentiție. Ce le vrei tu? Dar trebuie să le sterilizăm. Ups! Wow! Uite câte ai! Plac? Da, măi, da! Sunt superbe! Avem bani. Ce trebuie? Ha? Hai să vedem ce se stau. Pisicuța. Ia pisicuța. Așa. Și aici ce mai ai? Să le tai... Exfoliat așa? Alex exfoliază ciupercile în caz că nu... Vrei o pielniță, ok? It fell. Hai, bumbă-te aici. Te nu-ți plăcea cum vrei de aici? Dar să ai loc. Stai acolo. Nașule, sper că ești mândră de mine. Uite ce face tati. Face omletă cu ciuperci și cu ceapă. Mmm, yummy, yummy, my tummy.
Chorizo nu pun? Poți să pun și chorizo. De câteva zile am descoperit varianta asta de omletă cu ciuperci, ceapă și telemea. Doamne, atât de bună e. O, de casă de la bunici. Și acum punem și un pic de chorizo. Am lăsat-o pe Ana să joace până ne facem noi treaba. Să sperăm că o să stea. Deocamdată stai ok. Centrul ăsta de activități l-avem de pe Happy Fingers. Astea sunt făcute la comandă, puteți să alegeți voi culorile și așa mai departe. Îmi place foarte mult că e din lemn și jucările sunt din lemn, super baby friendly. Dar bineînțeles că Ana este mult mai atrasă de albinuța asta foarte colorată. Dar se joacă și cu astea. Și păturica este tot de pe Adiniș, același loc de unde am și hainele pe care le-am arătat mai devreme. Așa, să continuăm nebunia. Hainițele Ianei de aici, le-a ales ce nu mai poartă și pus într-o cutie cu haine de dat. Copilul ăsta n-are nicio treabă. Ce faci tu? Te joci? Bravo, mă! Dă-te jos, Oni. Dă-te jos. Gata, i-am făcut loc a Ianei aici sus. I-am pus vesela și sticluțele ei. Aici jos am eu borcanele mele cu caju, cu cereale, cu paste. Le-am comandat de pe Zara, de pe Ikea, de peste tot am comandat. Aici am biscuiții digestive, așteaptă frumos ca să fie transformați în tartă cu lapte condensat a prăjiturelei. Dar n-am găsit lapte condensat, așa că aștept să-mi trimită prăjiturile laptele. O dau din una în alta, m-am apucat acum să fac curat la paste și la orez și la făină. Ia uite atâta făină avem. Să fie bine ca să nu fie rău. Paste, ciocolată, cacao, de toate. Trebuie să fac ordine peste tot. Asta e scopul meu în viață pe ziua de azi. Tu, soțule, care e scopul tău în ziua, pe ziua de azi? Eu nu pot să zic pe camera. La camera. Trebuie să vă arăt și vouă ce am putut să fac. Am pus peste zahăr, în care era și o postaie de aia de vanilie, mirosea extrem de bine. Am pus sare! Why, God, why?
Să-ți dea un pic de lămâie să-ți treacă. Îmi pui un strop de lămâie într-o linguriță. Și gata cu sughițul. Asta e secretul. În cazul în care nu știați, o să știți acum. O să știți de acum. Ia, mami. Și culcă-te, că ți-i somn. Ia. Ce faci față? Spune că te se schimbă. Trebuie să schimbă scutecul. Hai că am terminat cu bucătăria, mai trebuie doar aspirat. Which one? Which one? Mai trebuie doar aspirat, nu știu că am pusat cacao acolo pe jos. Pe aia ne-am mutat un pătuț, pentru că era să doarmă să zonă. Și acum... Ce faci tu? Ce faci? De ce nu dormi? De ce nu dormi? Că n-ai dormit deloc astăzi. Ai dormit 15 minute și atât. Ce răspuns e ăsta? Ce răspuns e ăsta? Vă plictisiți urmărind acest vlog. Acum realizez că am filmat o grămadă. Așa. Am luat niște lumânări, pentru că nu am lumânări și eu sunt obsedată de lumânările parfumate. Oh my god, cum miroase asta, Jesus. Un miros lemnos. Un miros lemnos. Așa. Aici mai am o lumânare. Slăbiciunea mea. Și asta e tot aurie și tot miros lemnos. Oh my god! Asta miroase mult mai bine decât asta. Bine, sunt diferite cumva. Asta miroase foarte asemănător cu parfumul de la My Geisha pe care vi l-am tot arătat pe Instagram. Are tot cu sandalwood. Lingerie albă pentru pat. Pentru că nu am nici măcar o singură lingerie albă. Toate mi-s gri, bej, negre. Și am zis, fuck it, trebuie să am și o lingerie albă. Mamă, știu cum e materialul. Foarte mișto. Abia aștept să le pun pe pat. Da, un cerceaf basic alb. Și am luat Aiane niște lucrușoare, cum ar fi acest body. Uitați ce mișto e. World's cutest alarm clock. Asta e foarte mișto, îmi place mult de tot. Așa. I-am luat pălărie. I-am luat două pălării, chiar pentru că îmi plac foarte mult. Sunt pălării de soare și am zis că dacă stă pe balcon, ca undeva n-avem unde, să-i pun așa o pălărie în cap. Să protejez și am mai luat una cu six night. Ca să am și când o să fie mai mărișoară. Mi-a plăcut mult și am zis că iau două. A fost și ieftin, a fost gen sub 20 de lei, da? Așa. Îmi plac foarte mult hainele pentru copii de pe H&M și de pe Zara. I-am luat pantaloni de ăștia de casă. Și i-am mai luat niște body-uri. Astea sunt nuanțele. Ah, sunt cu mânecă scurtă, da. Nuanțele mele preferate, așa, de nude. Foarte mult ai dormit. Extrem de mult ai dormit. Culcă-te tu. Culcă-te.
Ia-i, Doamne. Câtă precizie! Cât stă Alex și aspiră, vreau să vă arăt cum arată dressing-ul acum, după ce am făcut eu ordine. Și pentru că știu că o să mă întrebați, tablourile, ramele le-am luat de la Leroy Merlin și podele le-am printat eu, pur și simplu, de pe internet. Le-am dus la un magazin de-asta de Xerox și mi le-am făcut acolo. Și o birou este curat. Totul este în ordine. Am zis că mâine mă apuc de hainele alea pentru că nu mai sunt în stare, pur și simplu nu mai vreau să fac nimic. Și acum trebuie să lucrez eu ceva aici, să trimit un mail și după aia relaxare. Ce faci, mami, aici? Hm? Mă ajuți și tu aici? Wow! Ce este asta, un calculator? Hm? Calculatorul? Trebuie să trimit niște poze urgent, niște video și... O plâns. Tare, o plâns tare. O doare ceva, are puseri de creștere, nu știu ce are, da? Cred că două ori. Trebuie să vedem la câte luni spuse ele. Și acum chiar am terminat cu ordinea pe ziua de astăzi. Eu am o obsesie și îmi place ca totul să fie pus la punct. Și înainte să plec la somn și când mă trezesc, vreau să fie casa frumoasă. Bine, în ultima vreme nu prea. Și când se Ce-ai omorât aici? Lasagne? Da, am plină, nu chiar mână, n-am putut să o da, nu mi-e dacă mi-e plăcut, cum v-ați distrat. Da, mami, v-ați distrat. Așa ați făcut? Nu vă supărați? Ce faceți? Ce credeți că faceți? Ne plimbam prin casă. Nu mai e tare. Îmi place foarte mult când îi facem băiță, o dată la două zile, că nici chiar în fiecare zi, dar nici mai foarte rar, nici foarte des, nici foarte rar. Și cel mai mult îi place dezbrăcată. Ce faci tu? Ești excited că facem băiță? Ești excited că facem băiță? Se pune tu, mami! Nu mă certați că nu-mi prind părul, dar nu am niciun elastic de păr în toată casa și oricum nu s-o obiunită să nu-i prind. Spre rușinea mea! Spune-ți-mi că nu sunt singura care vrea să-și muște copilul. Like, for real. Îmi vine să o mușc. O să te mușc. Ha
Te iubesc. Te iubesc. Te iubesc. Ce-ți face, tati? Mi-e frică să nu te, să nu te stric. Să nu te stric. Not one breaker. Ha? Toți vrem să te mâncăm, toți vrem să te mușcăm. Ce-a însemnat asta când ai mai făcut așa? Beluță! Ești fericită? E ruptă de somn. Gata, mami. Gata, hai să ne ștergem. Și căpuțul. Așa. Hai un pic. Pentru îngrijirea pielii Ayanei folosesc Lipicar de la La Roche-Posay. Folosesc produsele La Roche-Posay de când s-a născut și sunt preferatele mele. Și gelul de duș tot de la La Roche-Posay este și abia acum 3 săptămâni cred că l-am schimbat, deci mi-a ținut 4 luni un recipient de gel de duș. Asta e crema și la funduleț o dăm cu sudocrem. Tot de când s-a născut om și pe asta și abia acum e pe terminate. A ținut super bine. Și Pampers. And now some me time. Și pentru că Ayana doarme deja de o jumătate de oră și este doar 8 jumătate ceasul, o să ne bucurăm de, nu știu la ce să ne uităm în seara asta. Am început noi un serial nou, On My Block se numește. E așa fun, e relaxant, e ușor de procesat și ne place. Eu am să-mi pun masca asta pe picioare pentru că am mare nevoie, am picioarele extrem de uscate, mă rog, tălpile, și am zis că mă răsfăț cu mască în seara asta. Și așa se încheie ziua noastră de astăzi. Sper că v-a plăcut să vedeți cum ne petrecem noi o zi în carantină, iar dacă v-a plăcut, o să mai facem!